Uite ce face! Mi-am făcut curat în cameră, mamă. Aoleu. Uite ce face! Fă-l vasului, mamă. Ce face? Nu te duce. Mă să cumpăr și o pâine din banii mei în casa asta și mi-am luat și o pungă. Nu vine să cred. Uite ce face! Mickey Mouse și Scooby-Doo jucau barbut? Citesc o carte, mamă. Se filmează? Uite ce face aici. Am pus la spălat, mamă. S-a pus cocolinul. Aoleu. Și cocolinul. Nu vine să cred. Dar ce face? Mă chis și așezat, mamă, ca să nu mai strochez colacul. Serios? Valeu, nu trebuie să mai șterg chișet. Hai, Valeu, dar ce face? Da, cu mătura, mamă, că am văzut o leacă de mizerie și nu mă deranja. Știi să folosească mături.